tânăr de 17 ani din București a ajuns aseară la spital după ce ar fi fost înjunghiat de un băiat de aceeași vârstă. Nu vorbi de înălțime, ții filme și nu știu unde te vezi. Umbli cu brice la tine, ești drogat, nu prea vezi bine, nu știu unde te crezi. Te lirești, te luăm în pula, abia așteptăm tot să ieși. Care de fetițe, nici tu nu te mai alești. Ești drogat prost când vorbești povești. Las cu briceaco, vizele draco, avea gațică, o știa tot bulevardul. Țipam în disperare să nu mă omor. Ești vinovat de ce înțeles să te strecori. Cu tot cu briceac n-ai putut să mă dobori. Ai dat de dracu oricum la pușcări zbori. Ți-am dat haine să te îmbraci. Ți-a dat mama să mănânci și tot ai vrut să mă ataci. Erai ultimul sugat. Ți-ai făcut-o cu mâna ta să vezi cum o să zaci. Se trecea în anturaj. Nu ești doar un personaj. Sunt la ultimul etaj. Hello, chiar ăștia din solaj. Ai grijă cum vorbești cu noi, grijă la limbaj. Faci dracu, ești ultimul la. Zi-mi-ți place la prenai să vezi cere dacă scap și pun un baie. Un pitic obosit visează la milioane. Vorbește prea mult, nu răspund oricum am plecat de mult. Pot să jur că nu mă jur și de asta sunt sigur. Erai pe Xanax, nu știu ce era în capul tău. Că ți-ai trătat pe față cel mai bun idol al tău. Voiai să fii smart, dar ți-ai făcut tu singur rău. Și acum dă declarații că pula mea și că era o zi obișnuită, mergeam la studio. Avea gândul să mă omoare, avea la el un. Eram pe jos, o vedeam pe mama cum plângea. Corpul amorțit, doar inima-mi bătea.